No, eu nu știu de voi, dar după cam jumătate de an, pare că revenim în forță. Nici eu nu m-am așteptat la asta. Dar ce să faci? Clasa a 12-a necesită multe sacrificii. Sau cel puțin vorba vine. Și astăzi o să vă povestesc, după cam jumătate de an, ce am făcut eu și cum am descurcat la bacul de anul acesta. Dar înainte să începem, nu uitați să dați și pe acolo un like și un subscribe, dați și pe acolo un follow pe Instagram, pentru că mi-am deschis un cont de Insta unde puteți să-mi vedeți moaca. Se numește arondianic.avion. Of, inspirația asta. Nu uitați să folosiți toți codul NIC pe MobileFox pentru o reducere, că ne ajută și susțineți canalul. Așa că să fac o mică precizare, o să fac o miniserie unde o să vă vorbesc cât mai în detaliu cum a fost examenul de bacalaureat, pentru că mi-ar fi imposibil să fac un clip foarte lung și cu toate precizările astea eu să trecem la clip. Când ești în clasa a 12-a, pleacă cea mai mare dilemă din viață. Să mă continui studiile sau să mă angajez, și aia e. Sincer, întrebarea asta m-a macinat și pe mine o perioadă. Să zicem, nu chiar. Bă, Nic, ce o să faci dacă nu o să iei bacul? O să devii boschetar, o să ajungi pe străzi, o să fii vai de capul tău. Asta era în mintea mea. Dar mereu aveam presiunea din cauza la ei mei. Dacă nu o să iau bacul, o să ajung la muncă pe șantier cu tata. Asta a fost metoda lor de a mă motiva. Cum au putut ei mai bine? Bine, au încercat și ei ceva. Clipul ăsta e în special pentru cei care urmează să dea bacul sau care vor să se amuze. În clipul de azi o să vă povestesc despre proba scrisă la română și despre cum era să o mierlesc. Și revenind, ca să mă includ în discuție, eu sunt absolvent de profil real. Acum chiar pot să mă laud cu asta. Am terminat o clasă de mate info și am mai luat și bacul. Nu mai laude pe capul meu. O să vă introduc direct în discuție prin a vă fi ca punct de sprijin dacă urmează să dați și voi bacul la română, cel puțin pentru cei care sunt pe tehnologic sau real, că acolo sunt mai puțini scriitori. Eu în clasa a 12-a, ca să faceți o idee, nu mă omoram cu româna, adică gândește logic și dacă înveți 8 autori din cei 16, ai șanse de 50% să piși pe subiect. E relativ ok. Ce ai, tată? La clasă, tot anul profa pe care o aveam la clasă mă bătea la cap cu Ion Barbu, cu Bacovia, să moară băieții. Dacă trăia în ziua de azi era direct emo, dar astea sunt detalii. Sau cu fratele Archeziei, cu o poezie enorm de greu de înțeles. Noroc, sincer, ce sunt dator vândut mamei este pentru că m-a dat la pregătire la română. Că nu învățam eu toți autorii și toate operele alea așa din scurt, cum se apropia bac. M-am apucat de pregătire, pe la începutul anului. Și am uitat sincer să vă zic, dar chiar mi-a fost de ajutor, măcar ca punct de sprijin. Ca să vă dați seama cum se desfășura o oră de pregătire la mine, e bine, profa ne lăsa practic de la o săptămână la alta un eseu de învățat. La fiecare început de ședință nouă, ne asculta din el. După, lucram de pe o carte subiectul 1, A și B și subiectul 2, idee poetică, perspectivă narrativă și ce mai era pe acolo. Și la final, dacă mai era timp, ne explica și următorul roman sau operă pe care o aveam de învățat pentru săptămâna viitoare. Și ne dădea fiecăruia în parte comentariul pe care l-aveam de învățat la română. Direct mură în gură. Vis, că mai bine de atât nu se putea. Așa, încet se apropie bacul. Mai ales la română. Aveam morcovul înfipt cu tot cu frunze. De obicei, la pregătirea la română, profa era super înțelegătoare și îi ziceam de cele mai multe ori: da, doamna, știți, am avut de învățat la matematică la șeful. Da, așa îi ziceam eu. Dacă vreți, o să fac și un clip cu el. Nu, de cele mai multe ori înțelegea. Asta până să se apropie bacul. Ce ai, tată, parcă turbase la propriu. Ce să înveți un eseu, că de la o săptămână la alta ne punea să învățăm câte 5-6. Cum eu nu aveam memorie în stare să tocesc, vă dați seama că a fost foarte, foarte greu. Le învățam logic, cu cuvintele mele, și ei nu-i convenea și îmi zicea mereu să mă apuc serios de învățat. Și uite așa mă trezesc cu 2 zile înaintea bacului. Am zis: tată, nu am de unde să știu ce pic, așa că o să fac cea mai firească chestie. Mă duc la magazin și mi-iau 2 energizante și bag tare și le învăț pe toate, să moară băieți. Adică, oricum, am și investit în mine. La 6 bucata de energizant, băgam în mine calitate direct. Parcă le visam, ce să vă zic. Așa am reușit eu să învăț la română cu 2 zile înaintea bacului. La modul cel mai serios. Luam pastile cu lecitină și băgam energizant. Tu știi cum rețineam? Am zis că mor înainte să dau bacul. Dar pe bune, de nu rețineam, le citeam odată și gata. Parcă le visam. Ca să vă mai zic ce mai făceam, așa de aroganță, ascultam manele și citeam în gând operele. Am ținut așa până la 3-4 dimineața în fiecare seară și le-am învățat. Cea mai dificilă chestie pentru mine a fost să rețin anii în care au apărut fiecare operă. Dar ce să vă zic, am reușit într-un final. Și acum mi-aduc aminte că Moromeții a apărut în anul 1955 cu primul volum, la 12 ani distanță cu cel de-al doilea. Și uite așa, cu chiu cu vai,
ne aflăm seara înainte să înceapă examenul propriu-zis de bacalaureat. Am început cu de-astea. Doamne, să pice roman, să fie leger. Chiar dacă, sincer să vă recunosc, eram mai pregătit la poezie. Îi băgam o interpretare de aia nebună de la Arghezi de mamă. În fine, eram un pic cacao pe mine. Am zis, Doamne, ai grijă de mine să reușesc să mă descurc și mâine la român. Și da, după am încercat să dorm, dar nu puteam efectiv să dorm de nicio culoare. Chiar încercam. Mă învârteam în continuu prin pat. La un moment dat se făcuse liniște. Am zis că s-au apucat șobolani de supat să se joace Need for Speed. La modul ăsta am ajuns. Și așa am încercat să dorm. Nu prea mi-a ieșit și mă trezesc în ziua bacului. Am zis, Doamne ajută, o să fie ok. Am mâncat de dimineață și am plecat la alt liceu, nu la al meu, să dau examenul de bacalaureat. Mă aflam prin liceul respectiv și mă uitam ca prostul. Nu știam pe unde se intră. Noroc cu gardianul de acolo. Chiar a fost super de treabă. Intru în liceu, mă duc la sala de bagaje și las acolo telefonul și ghiozdanul. Pentru că în ghiozdan îmi luasem cu mine și esele să mai reper la român. Mă îndrept cu un pix și cu buletin armat să susțin bacul la română. Mă plimb prin liceul ăla, eram direct pierdut pe hartă. Și într-un final îmi găsesc sala. Mă întâlnesc acolo cu asistentele, le zic numele, mă așează ele în bancă. Până aici tot ok, dar nimerisem cea mai proastă bancă dintre toate. Avea efectiv o gaură în mijloc, era cam nasol pentru că riscam în permanență să găuresc foaia de examen și să rescriu. Primisem și foaia de examen. Pentru cei care nu aveți abar, se deschide ca o carte. Prima pagină cu un colț negru și cam atât, unde sunt datele personale. Fața mea era un tip care s-a întors, asta nu în timpul examenului, e de precizat. M-a lovit peste mână, am zis că, Doamne ferește, mă pun asistentele să rescriu. Bine, aveam și avantaj că încă nu veniseră subiectele. În fine, așteptam acolo, la un pic de caterincă. Mai aveam și de-ăștia paletă prin sală care ziceau, Doamna, dacă e să nu iau bacul, eu sincer sunt aranjat. Da, proba medicală. Și m-au luat ăștia soldat în Bosnia-Herzegovina. Nu am nevoie de bac. Doamna asistentă, de bun simț, i-a cerut codul ca să vadă dacă urma băiatul ăsta să ia bacul sau nu. Să revenim. Vin subiectele, mă uit pe ele, văd pe subiectul 1A un text de Ion Creangă, pe subiectul 1B un text argumentativ care să argumentezi dacă trebuie să avem respect pentru școală, ceva de genul, în fine. La subiectul 2 era o poezie și trebuia să-i facem ideea poetică și la subiectul 3 aveam de ales. Picase bine rău de tot. Aveam de ales între Ultima noapte de Camil Petrescu sau Ion, cum îmi place mie să-i zic, John de Liviu Rebreanu. În fine, m-a apucat eu să fac subiectele. Da, vă direct, chiar dacă subiectul 1A a fost un pic mai dificil ca cel de la simulare, m-a apucat să-mi decompunere. Ce ai, tata, am băgat niște cuvinte premium și corelări acolo. Eu uitasem să le las la băieți un număr de telefon pe lucrare să mă contacteze. Și acum mi-aduc aminte de ce corelare făcusem în textul ăla argumentativ. Băgați-mi un citat de Immanuel Kant. Omul să învețe să fie om. Și am început să le explic ce ai, tată, duduială direct. Mă apuc și de idee poetică foarte lejer și acolo am zis și în ce viziune mi se părea mie că se află poezia scrisă de Vlăhuță. Am zis că e o poezie simbolistă, așa mi se părea mie și am ajuns la subiectul 3. Acolo chiar aveam de ales. Ori pe John, ori pe Ștefan Gheorghidiu. Și mă gândesc pe acolo, bă, mai bine scriu John. Oricum am uitat la o parte din film cu o seară înainte cu un prieten pe Discord. Și așa am făcut, am băgat la subiectul 3 vreo 1000 de cuvinte. Am zis să se sature ea pe acolo. I-am și o mare parte din personaje, cum le cheamă. Am zis și de glasul iubirii și de glasul pământului și am băgat și o concluzie la mișto, că aș mai fi scris, doar că nu mai aveam timp. Și după toate astea am rămas unul din ultimii 3 din sală și am predat lucrarea. Dar nu vă exagerez cu nimic. Când am predat lucrarea îmi tremurau efectiv dinții. Nu știam de la ce. Dar am făcut-o și pe asta. Predasem lucrarea și mă semnasem pe foaie și plecasem. Asta după ce am așteptat și pe restul colegilor. Sincer, singura chestie după bacul la română era efectiv sinonimul. Cine naiba se gândea la desigur? Plecasem deja un dezavantaj și puteam să iau maxim 9,60. În fine, aia e. Și cu exprimarea mea și cum n-am avut timp să mai mă uit peste lucrare, am zis că aia e de peste 9. Când vin rezultatele, ce să vedeți? Tobele! Luasem 8,80 la română, turbasem efectiv și dacă nu eram preadmis la poli, mă băgam să fac contestații. Cam puțin și nu doar eu nu luasem atât. Cam atât luaseră și o parte din colegii mei. Nu, cam asta a fost la mine cu bacul la română. În următorul clip o să vă povestesc cum am ierlit-o la mate. Dar până atunci, nu uitați să lăsați și acolo un like și un subscribe. Hai să facem 1000 de like-uri la clipul ăsta. La arond nic.avion. Și ăsta a fost Nic. Ciao, ciao. Poate nu dai follow pe Insta.